Exilul cuvintelor. Ce-ar fi să ningă peste noi chimera cuvântului pe care încă nu l-am spus? Am așteptat să cadă toată neaua pe acoperișuri, unde toboganul ne-ar înlesni să alunecăm. Să alunecăm și apoi la primăvară să ne scurgem pe țurțurii de gheață printre oameni. Dar plouă, plouă pe acoperișuri, în gheață stropii ce se scurg pe stradă, iar noi umblăm cu pelerinele de ploaie sub umbrele. Magduș. E prea mic sicriul, e prea mare perna pe care se pare că întâiul fecior ți-a pus-o sub cap. Ce-ți caută inelul pierdut pe un deget? De ce nu-i pe altul, la altul? Cea mică nu plânge, se joacă, suflă și stinge și aprinde cu un pai o lumânare. Îi pare un joc într-un loc de întuneric jucat pentru tine. Sicriul pe scaune dă-n clocot pe margini cu giulgiu. Podelele-s pline de giulgiu și de tine, și cerul e plin, de tine e plin, Magduș. Atunci când te-ai dus în zori, de ce nu ne-ai spus că vrei să mori? Orașul meu. Acest oraș învăluit de praf e pulsul meu, dar inima mi-e ruptă. Copacii orașului meu își întind crengile după umbrele lor, dar nu le ajung. Soarele e în mine, dar soarele nu mi-ajunge. Ploaia e în mine, dar e sărată. Ajutați-mă în numele lui Dumnezeu, ajutați-mă! Puntea peste care vreau să rostogolesc soarele e în mâinile voastre. Desărarea ploii mele e la voi. Dați copacilor voie să crească. Ceva și despre ea. Aș vrea să-ți scriu 1000 de scrisori pe zi și rând sub rând te iubesc, te iubesc, te iubesc. 1000 de scrisori aș vrea, dar nu mă știu. Ți s-a întâmplat să nu te știi, să nu te afli? Dragostea e interzisă prin lege. Dragostea e interzisă prin lege. Dragostea e interzisă prin lege. Prin corespondență, dragostea e liberă. Ceva mărunțiș și gata. Dragostea e liberă. 1000 de scrisori aș vrea să-ți scriu, dar îmi rămâne un nod în gât, atât, și poate un gust amar, dar dragostea e interzisă prin lege, excluzând legile poștale și inviolabilitatea corespondenței. Atât. Și câteodată, conștiința e mai presus de dragoste. Dragostea trebuie programată. Cartonașe perforate, grămezi neperforate și așa mai departe. Mai departe. Deci, neprogramată, dragostea e interzisă prin lege. Poate să mă nasc fără flori
și umbre. Nu pot să trezesc în mine roze sumbre fără umbre. Nu știu legea ce o port, nu știu gândul ce mă duce, valea o cunosc în care pare că m-aș fi născut. Dar nici flori, nici roze sumbre fără umbre nu cunosc. Un burete sunt de ceară care în praguri stă să ceară roze sumbre fără umbre și uscate în ceasul în care m-am născut fără petale. Am bătut din poartă în poartă, am umblat pe la ferestre, am ciocnit pahare goale în speranța că lumina umbrelor din miez de floare va cuprinde sângerând de roze sumbre fără umbre. Am umblat din floare în floare căutând porți nebătute, flori în